Noi venim din viitor. Inteligență artificială, revoluție tehnologică, blockchain, realitate virtuală, bani digitali, Internet of Things. Vreți să țineți pasul cu noile tehnologii care ne schimbă viața? Stați cu noi la emisiunea Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România, în fiecare vineri de la ora 5:30 la 6 și în reluare sâmbătă după știrile de la ora 11. O emisiune oferită de BRD, Grup Societe Generală. Bine vă regăsim la o nouă ediție a emisiunii Noi venim din viitor, prima emisiune din România în care vorbim nu despre ce a fost, ci despre ce va fi. Sunt Mirel Bran și timp de o jumătate de oră vă propun să ne uităm la noi puțin pe dos, nu dinspre trecutul nostru, ci din viitorul nostru. Astăzi avem în studioul RFI România un om care a trecut prin multe pentru a afla ce este un lider, iar acum îi învață și pe alții cum să o facă. Există oameni care cred în ceva și se transformă în acel ceva. Există și oameni care nu cred în nimic și se transformă în ceea ce cred ei despre ei, adică nimic. Pare simplu să crezi în ceva și să faci un drum, adică ceea ce numim noi viață și să ajungi la el, sau măcar să te apropii. Ar fi simplu dacă ai ști să te asculți, să ai empatie pentru tine însuți, să ai curajul să fii ceea ce îți dorești tu să fii. Știu, pentru mulți sună a vorbe în vânt, întotdeauna e mai ușor să vorbești decât să faci. Radu Manolescu face parte din acea castă rară de oameni care au învățat să se asculte pe sine. Este un lider pentru că poate învăța pe alții ce a învățat el de la el însuși. Are o companie care zice KM Trust and Partners, o găsiți pe internet la adresa kmtrust.com. Aruncați-vă o privire acolo și veți fi surprins să vedeți ce face acest om și echipa lui. S-a format și a format pe alții prin multe locuri, începând cu Universitatea Română-Americană din București, Institutul European de Administrare a Afacerilor, Școala de Business de la Harvard sau mai nou Școala Hotelieră de la Lausanne în Elveția. Este activ în multe proiecte din zona educației, iar unul din proiectele lui de suflet este Asociația Valori pentru Educație, AVE România. Radu Manolescu, bine ai revenit în studioul RFI România. Am avut deja plăcerea să facem un interviu în acest studio, dar faci atât de multe încât am simțit nevoia să te reinvit la RFI. Știu că organizezi împreună cu partenerii tăi un retreat pe tema longevitatea liderilor într-o locație de vis, la Zăbola sau Zabola, în Transilvania. Ce faci acolo și cu cine mergi? Mulțumesc din nou pentru invitație. Da. Parte din o bucată din misiunea pe care firma o are și am discutat și puțin despre asta și data trecută, este să avem un impact memorabil pozitiv în viața celor cu care lucrăm. Și asta înseamnă clienți, angajați, parteneri. Și una dintre liniile de business pe care le avem este educație executivă în colivrare cu profesori renumiți la școlile mari de business din lume. O facem de câțiva ani și sper să o facem din ce în ce mai bine. Iar pentru că anul trecut am făcut un program care se numește Managing Stress and Anxiety in Leadership Roles, și a ieșit fantastic, adică feedback-ul participanților a fost fabulos. Am decis să îl refacem și în acest an și nu numai, și să creăm un alt modul care să adreseze și o altă zonă, nu doar gestionarea stresului și anxietății personale sau al oamenilor din echipă. L-am denumit Leaders Longevity și o să detaliez puțin. Revenind puțin, ca să aibă sens și legătură și cu ce am vorbit în prima emisiune, misiunea firmei are două componente. Prima componentă, ajutăm companiile să-și trăiască valorile și partea asta e declinată prin cum înțelegem noi să ne implicăm în societate, educație, AVE, și vorbeam despre proiectul de suflet pe care l-am, încercarea de a introduce social emotional learning în școli, adică educație socio-emoțională în școli, cu speranța că în 20-30 de ani, antrenând copiii să fie
mai buni, mai compasionați, mai responsabili, să obținem niște adulți mai buni, mai compasionați și mai responsabili, fie ei medici, executivi sau ingineri sau muncitori. Și astfel să fie o lume puțin diferită de ce trăim noi azi, în bine. Și un alt proiect la care lucrăm de premierea companiilor ușor diferit de ce se întâmplă azi, adică nu doar pe profitabilitate, care e extrem de importantă, dar și pe modul în care se implică în societate, pe modul în care, sau cât investește în angajați și cum se comportă de fapt, care e caracterul echipei, reputația colectivă a echipei de leadership, etc. Dar e alt subiect. A doua parte a misiunii, având un impact memorabil, pozitiv în viața celor cu care noi lucrăm, partea asta de misiune e declinată prin cum înțelegem noi să ne facem treaba. Și declinată în fiecare dintre serviciile pe care noi le avem, fie recrutare, retenție, dezvoltare. Și aici, în speță, mergând pe fir până la întrebarea inițială, ce-i cu retreat-ul acesta din mai, el a plecat de la faptul că în ultimii ani întâlnesc foarte mulți oameni, am întâlnit foarte mulți oameni care ori se judecau aspru. Da, e un sport foarte răspândit. Da, ori se blamau pentru faptul că nu au investit timpul și energia în ultimii ani în ce trebuie. Au muncit prea mult, au investit prea mult timp în ceva ce s-a dovedit a fi meaningless, nu știu cum să-i spun, sau de cele mai multe ori meaningless. Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România. Majoritatea oamenilor pe care, cel puțin eu îi văd, au această frustrare. Da. Fac lucruri în care nu se regăsesc, exact. Nu au sentimentul că evoluează, că ei la rândul lor cresc, că pe dinăuntru că îi cresc și pe cei de lângă ei. Adică niște lucruri care până la urmă sunt firesc, sunt în natura noastră, dar nu le prea practicăm. Exact. Tocmai de asta, chiar și când ai dreptate, adică dacă noi aveam acum o dispută și eu am dreptate, dar eu rămân supărat mai mult timp după ce am plecat de aici, e o travă pentru minte, pentru suflet, pentru mine și mi-afectează sănătatea. Gândește-te însă la ce înseamnă acea autoblamare și acele regrete care sunt adânci. Ce înseamnă asta pentru sănătate? Și atunci vorbim cu Srini Pillay, cu colaboratorul meu pe aceste programe și e profesor e psihiatru, neuroscientist și profesor la Harvard Medical School. I-am zis hai să creăm un program în care să adresăm acest element, adică prin care creăm spațiu în care oamenii devin conștienți de importanța gândurilor, de importanța calității mâncării, de sport, de meditație, de qigong, de yoga, de muzică, de tot ce intră în minte și în corp, plecând de la apă, aer, gânduri, și încercăm să le adresăm într-un mod cât se poate de științific, dar și serios, și să creăm un retreat astfel încât oamenii să realizeze că aceste gânduri negative n-au cum să-i ajute și să venim și cu sprijin în a încerca să le arătăm ce ar putea face, astfel încât ei să lucreze cu mintea lor, cu corpul lor, cu nutriția lor, cu așa, astfel încât să trăiască mai mult, mai sănătos și implice mai mult. Adică, așa, simplist vorbind, și nu vreau să play God, da, cumva știi, hai să vezi cum, de fapt, ok, nu mai poți schimba trecutul, dar poți schimba viitorul. Și atunci poți să-ți prelungești viața și să recuperezi timpul ăla pierdut
și calitatea prin a ști ce faci de acum încolo. Cam asta a fost. Frumos asta. Mai trăiesc Cam asta a fost bucata de viață care mi-a rămas mai... Poate suna oricât de ciudat, asta a fost sămânța de la care noi am plecat în discuție. Eram în septembrie cu el în video call-uri și asta ziceam, băi, asta mi-ar plăcea să facem, să avem, să reușim să spunem, ok, te înțeleg tot ce s-a întâmplat până acum, dar uită, în sensul în care e trecut, nu poți să schimbi trecutul, dar poți să schimbi viitorul. Și atunci hai să vedem cum creăm spațiul în care oamenii să le creăm conștientizarea acelor lucruri și să-i ajutăm să le implementeze în viața lor. De fapt, ăsta e scopul acestui retreat. Însă nu e la modul flower power făcut. El este făcut extrem de științific și care are impact în leadership. Vorbeam și de trecut. Eu nu cred că poți fi un bun lider dacă nu ești calm și clar. Și n-ai cum să fii calm și clar dacă tu te blamezi, dacă tu ești într-o continuă luptă cu tine. Spuneam recent și într-un articol, avem 3 mari judecători în noi. Ne autojudecăm, judecăm pe alții, judecăm circumstanțele. Că am fost și bolnav când eram mic și din cauza asta nu mi-e mie ploile azi, ceva de genul ăsta. Avem posibilitatea să continuăm să cultivăm acești judecători sau avem posibilitatea să-i adresăm și să lucrăm cu ei, pentru că nu fac decât să ne saboteze. Și aici m-a ajutat și m-a influențat foarte mult Shirzad Chamine de la Stanford, care a scris și o carte în acest sens pe care o recomand, se numește Inteligență Pozitivă. O găsiți și în românește sau în engleză Positive Intelligence. O recomand cu mare plăcere pentru că poate schimba vieți. Revenind puțin la retreat, el a fost gândit inițial să adreseze somn. Am uitat să zic de calitatea somnului, care e extrem de important. O calitate din ce în ce mai rară în viețile oamenilor, pentru că problema cu somnul a devenit una foarte serioasă. Exact. Aici am și un specialist în somn, îl cheamă Matthew Walker, căruia i-am scris să participe și am vrut să-l invit și pe el să fie să predea în acest retreat. Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România. Ce îmi place în ce povestești, faptul că aici vorbim despre lucruri care pur și simplu sunt validate științific. În momentul în care noi vorbim despre aceste lucruri, percepția primară a omului este să le bagi în zona aia de ăștia cam New Age-iști, umblă cu fac nu știu ce farmece pe acolo. Aceste lucruri bazice, că vorbim de lucruri bazice care țin de ființa noastră umană, sunt experimentate, sunt validate de oameni care au un bagaj științific foarte serios în spate. Cred că e timpul ca să facem puțin efort să schimbăm și percepția asta pe care o avem despre lumea noastră lăuntrică și cum ne îngrijim noi ca ființă umană. Da. Aici eu sunt mai mult intuiționist, mai mult pe zona asta. Nu cred în rațiune foarte tare și logica mi se pare extraordinară. Tendința mea naturală e ușor spre intuiționism mai mult. Și aici pot spune că mai sunt și alte elemente care îmbracă acest program. Adică noi l-am gândit, ok, e partea de predare, e ca la o școală de business, nu e nicio diferență între a te duce la Harvard Medical School să ai un program cu ei sau cu noi și a venit la zăbala, deci e venit puțin, e Harvardul venit acasă, cum ar veni. Însă, am încercat să creăm acea experiență memorabilă și într-un loc magic. Castelul Mikhesh, domeniul Mikhesh are și valoare sentimentală pentru mine. Am avut și acolo m-am căsătorit, am avut botezul fetiței, e un domeniu absolut dintr-o altă lume, este ireal. Și pe lângă faptul că e dintr-o poveste frumoasă așa tot domeniul și va încadra frumos programul, am gândit ca dimineața și seara să avem și în primul rând mâncarea va fi organică, în al doilea rând avem yoga, qigong pentru cine vrea să participe, da? dintre cursanți.
meditație, mindfulness. Seara intenționăm să avem muzică sufi, recital de poezie Rumi, și astfel numai bunătății. Da, încercăm cumva. Pe mine m-a fascinat muzica sufi de când am ascultat-o prima oară și mi se pare fantastic. Pentru cine nu știe și o consideră, este ceva mistic din islam și așa, însă pentru cine nu știe, Buddha Bar și muzica din Buddha Bar este multă inspirație. Sau DJ Ravin s-a inspirat mult din sufi, adică dacă cine ascultă își va da seama imediat despre ce vorbesc, adică nu e... Și am cunoscut în Turcia pe doi sau pe un iranian cântăresc de muzică sufi, cântă la niște instrumente vechi și mi-a plăcut mult și voce și la instrument, mi-a plăcut mult, l-am reascultat acum o săptămână live și a fost fantastic și am decis să invităm. Acum cu vizele, cu astea se ocupă câțiva oameni de la mine de chestia asta, să le aranjăm să fie tot în regulă. Însă încercăm, repet, la misiunea pe care noi avem, să avem un impact memorabil pozitiv în viața oamenilor cu care noi lucrăm și asta încercăm să facem, adică să creăm experiențe memorabile, dar care să nu numai să rămână acolo, ci să le schimbe viața, iar ulterior, retreat-ul ăsta, că nu-i doar retreat-ul, sunt incluse niște sesiuni de follow-up cu fiecare participant, astfel încât să-i sprijinim să-și înglobeze și să adopte în viața lor niște măsuri de îmbunătățire a ei. Fie să știe de unde să o apuce cu somnul, să știe de unde să o apuce cu rebalansarea, să știe de unde să o apuce cu meditația. Cum spuneam, meditația e ca sportul. Degeaba îți spun, Mirel, fă mindfulness, că poate ție nu se potrivește, poate ți se potrivește meditația transcendentală mai bine, poate ție se potrivește vipassana sau, eu știu, sau loving kindness, sau sunt N forme de meditații. Și atunci e foarte important ca oamenii să știe faptul că diferențele astea diferențele astea pot duce de la indisciplină la disciplina, menținerea unei forme. Majoritatea se lasă. De ce? Pentru că nu zic, ok, n-am avut timp, nu știu ce, s-a întâmplat, a intervenit. Da, pentru că nici nu ți-ai găsit forma de meditație, metodologia care să se potrivească programului tău. Și atunci noi încercăm prin acest să creăm cadru astfel încât să-i ajutăm pe oameni să realizeze asta și să-și aleagă cea mai potrivită formă de meditație, după aia cea mai potrivită formă de sport, chiar și de sport, de antrenament fizic, de antrenament mental, cam asta este. Și ulterior, atât Sirini cât și Uma au webinarii pe teme din retreat, plus eu am cel puțin o sesiune de follow-up cu fiecare persoană de anul trecut care participă, la program. La un exemplu de anul trecut, dacă îmi permiți un minut, am avut 45 de executivi participanți în programul de anul trecut din București, ăsta, Managing Stress Anxiety in Leadership Roles, pe care îl repetăm și anul ăsta tot în mai 18-20. Și din 17 industrii, 11 naționalități, 6 țări. Acum cu nebunia cu virusul, posibil să avem mai puțin din alte țări, dar și sper ca lucrurile să se amelioreze până atunci din perspectiva asta. Însă anul acesta ne așteptăm tot la 45-50 de executivi. Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România. Apropo de program, dacă poți să ne dai câteva date practice pentru cei care eventual vor să se mai înscrie dacă mai sunt locuri disponibile. Deci programul înțeleg că va avea două secvențe, una la București, Sunt două programe diferite. La București, din ce dată în ce dată are loc și unde se pot la București, pe site la noi, la Open Executive Education, sunt toate informațiile, sau chiar pe LinkedIn, pe profilul companiei, profilul meu. Revenind, 18-20 este mai la București, Managing Stress and Anxiety in Leadership Roles, va fi 3 zile aici, cu mine, cu Adam Leonard, care este responsabil pentru Flow în Google, și cu Sirini Pilei.
Iar de pe 20 seara, 20 mai seara până pe 24 la prânz, la Zăbala, în Covasna, Mikesh State, va fi acest retreat Leaders Longevity cu mine, cu Uma Naidu și cu Srini Pillai. Plus celelalte elemente despre care am discutat. Dar revenind la ce ziceam, că vreau să închei ideea apropo de impact. Cel puțin din 45 de executivi, cel puțin 25 au început să mediteze pe o formă de meditație pe care ori nu o exploraseră, ori nu mai făcuseră niciodată, nu mai meditaseră. Încă cel puțin 17 și-au schimbat major modul de viață după acel program. Adică pentru noi e foarte important. De asta zic, adică nu facem cursuri și după aia, hai, am o mică banul vacanță și la revedere. Și ne întoarcem da, la ale sunt foarte importante și... toate. Pe de altă parte, încercăm să vedem, ok, cât de mult te poate transforma așa cel ceva. Unii au plecat rămânând la nivel de awareness. Știi că schimbarea are 4 faze. Am discutat conștientizare, interes, încercare, adoptare. Unii au rămas la conștientizare, dar majoritatea a trecut și nu numai asta. Avem participanți în care au început soțiile sau soților, copiilor să mediteze. Ne-au contaminat exact, specie din joc. E foarte important. Bun, da? Și inclusiv, adică toată lumea care intră în contact realizează că nu e un baubau în spate, e o chestie foarte serioasă și toată lumea o simte. Acum toate fricile astea, că stai așa, și toate preconcepțiile și așa sunt clar de unde vin. Noi trăim totuși într-o societate ușor conservatoare în care biserica are mare influență, dar, repet, și rugăciunea e o formă de meditație, adică într-un anumit fel făcută e o formă de meditație. Cred că și curiozitatea are rolul ei de jucat cumva. Eu mi-aduc aminte de cum percepeam acele faimoase dansuri ale dervișilor, oamenii aceia cu pălările alea mari și care se învârt practic în jurul corpului lor. Și mi se părea, cum să spun, aproape misiune imposibilă. Cum n-ai să te învârți o oră stând pe loc, nu amețești, cazi, ăștia nu amețeau, nu cădeau. Și am avut ocazia să o încerc pe pielea mea, tot într-un retreat pe insula Lesbos, în insulă greacă. Și acolo erau tot felul de programe, pe care și acces la acest dans al dervișilor pe care am încercat și eu să văd cum e, curiozitate. Și am înlemnit, am fost fascinat de că am putut să mă învârt o oră, m-am învârtit o oră și nu am amețit. Există o tehnică în spate, există întreagă filozofie, o viziune despre viață, dacă vrei, care te duce în tipul ăsta de mișcare, de dans, dar am realizat că se poate. Ori cred că în jurul nostru, la îndemâna noastră, sunt atâtea lucruri extraordinare, lucruri simple, care ne pot schimba viața, dar nu prea le vedem. Adică avem acest a priori, ce mai fi și asta, nu e pentru mine, sunt chestii pentru alții, sunt New Age sau mai știu ce. Cred că suntem într-un punct al evoluției noastre în care ne întoarcem cumva către aceste tehnici din trecut, cumva cu privirea întoarsă către viitor, pentru că ne dăm seama că în viitorul către care mergem nu mai putem merge așa cum am fost învățați să mergem până acum. Avem nevoie să schimbăm. Nu poți să obții ceva diferit făcând același lucru, nu? Exact. Și până la urmă asta ține de educația fiecăruia și am vrut să aduc cuvântul educație în discursul nostru pentru că știu că ai un proiect de suflet, Ave România, am mai vorbit despre el la această emisiune, dar ne apropiem de final și aș vrea să ne spui câteva cuvinte despre Ave România, ce mai face Ave România astăzi, ce va face Ave România în viitor, pentru că este un proiect care pe mine cel puțin m-a fascinat, adică să te duci în școlile, mai ales din mediul rural și să schimbi mentalitatea oamenilor de acolo, să faci această mică revoluție de jos în sus în educație, mi se pare absolut fantastic. Ave, de când n-am mai vorbit noi, continuă cu programele pe care le-a început, și anume Academia de Leadership și Management Școlar, care adresează directorii de școli și care intră într-un program de antrenament foarte bun, cu
specialiști dintre cei mai buni din lume. Al doilea, și aici sunt detalii pe ave-romania.ro pentru cine e interesat. Al doilea proiect care e extrem de important, Edu Networks, da, prin care lucrăm împreună, singuri putem face până la un punct și cred că e extrem de important să lucrăm împreună și aici lucrăm împreună cu alte ONG-uri relevante din educație în a scala și a adresa toți participanții la ecosistem, nu doar directorii de școli. Copiii, în primul rând, familiile lor, autoritățile locale, business-ul local, se pot face parteneriate. Până la urmă, punctul nevralgic este mentalitatea profesorilor. Dacă asta se schimbă, lucrurile sunt pe de altă parte. Aici îi vom sprijini și sunt demersuri în zona asta. Tocmai aici să găsim organizațiile care lucrează cu acel segment și acea organizație care e cea mai bună, care adresează bine acel segment și să le punem împreună cu AVE astfel încât să scalăm impactul la nivel național și să ducem lucrurile acolo unde ne-am propus, să ajungă România în sistemul educațional din România în top 10 până în 2035, top 10 în Europa. Acum suntem pe penultimul loc. Altfel, fără să lucrăm împreună, nu văd nicio șansă să schimbăm ceva, la modul general, nu doar în educație. Și aici cred că astea sunt cele două proiecte care merg în continuare bine. Dar proiectul 3 și 4, la care acum lucrăm, suntem în plan, nu am început demararea lor, dar suntem în plan. Introducere extrem de important, introducere social emotional learning în școli, da? Educație socio-emoțională și în paralel să adresăm și componenta de design interior al școlilor, astfel încât să permită astfel de clase. Acum spuneam recent într-un interviu că formatul claselor nu se mai potrivește deloc cu ce vrem noi să obținem. Adică profesorul stă la catedră și dă lumină și copiii își văd cefele și ridică mâna și nu mai funcționează ce vrem noi să obținem adică modul sau educația sau companiile ce își doresc sau societatea ce își dorește, nu mai merg lucrurile așa. Profesorul nu are mai multă informație decât au copiii. Rolul profesorului e altul. Copiii au prin telefon, adică are la nivel, sau fără telefon are mai multă informație, dar copiii au acces la o informație aproape infinită. Da, de multe ori copiii știu mai multe decât profesorul, exact, deci profesorul nu mai pune. Și rolul lui nu mai e să dea lumină copiilor, ci să inspire, ci să-i canalizeze, să învețe să filtreze informația din câtă informație pe cea corectă. Adică e cu totul și cu totul alt rol al profesorului și designul interior al claselor va trebui să fie potrivit cu modelul ăsta de educație. Suntem la finalul emisiunii, ai spus un cuvânt care mi-a plăcut foarte mult, inspiră. Sper că ceea ce am vorbit noi aici, ceea ce ai spus la acest microfon să inspire și pe cei care ne ascultă. Radu, mulțumesc că ai revenit în studioul RFI România. Dragi ascultători, l-ați auzit pe Radu Manolescu, fondator al companiei KM Trust, specializată în programe de leadership și președinte al Asociației Valori pentru Educație AVE România. Mai multe despre proiectele lui puteți afla la adresa kmtrust.com, iar despre el pe blogul său la adresa radumanolescu.com sau pe LinkedIn. Iar dacă vrei să auzi ceva nou și să respiri un aer mai oxigenat, așa ca la munte, ascultă cele două emisiuni pe care le realizez la RFI România. Noi venim din viitor și știri din viitor sunt acum accesibile și în podcast și pe canalul de YouTube Eu vin din viitor, Mirel Bran. Dați un click, abonați-vă și aflați din ce s-a făcut viitorul ca să înțelegeți ce căutați în acest prezent. Vă anunț de pe acum că voi lansa la Târgul de Carte Gaudeamus din această toamnă cartea Eu vin din viitor, o carte extrem de simplă despre lucruri extrem de complexe. Tehnologie, mitologie, știință și spiritualitate, o poveste despre om, despre tine, cum nu ai mai auzit până acum. În ce privește viitorul, treaba asta așa, ori ne omorâm unii pe alții într-un război nimicitor, ori construim împreună ceva atât de frumos încât poate bate orice ficțiune. Treaba asta o hotărâm împreună, dacă viitorul va fi o poveste sau ruina unui vis. Sunt Mirel Bran și vă aștept vinerea viitoare de la 5:30 la 6 și în reluare sâmbătă după știrile de la ora 11. Să auzim de bine și stați liniștiți, noi venim din viitor și totul e ok.
Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România. O emisiune oferită de BRD Grup Societe Generale.